Discutăm cu domnul dr. Victor Radu, medic primar chirurgie generală cu competență în laparoscopie. Domnule doctor, ce este hernia inghinală? Hernia inghinală reprezintă o modificare a reliefului peretelui abdominal la nivelul regiunii inghinale, regiunea inghinală fiind regiunea situată în cadranul inferior drept al abdomenului, modificare de relief care este dată prin exteriorizarea unui organ intraabdominal, imediat sub tegument, printr-un orificiu herniar. Va decurge firesc următoarea întrebare, ce este un orificiu herniar? Orificiile herniare reprezintă puncte slabe ale peretelui abdominal, rezultate în dezvoltarea arhitecturii peretelui abdominal în cursul vieții intrauterine, când se întrepătrund fibrele musculare și aponevrotice. La aceste întrepătrunderi, aceste intersecții, rămân niște puncte slabe, uneori lărgite, prin care se exteriorizează un sac herniar. Care sunt cauzele bolii? Hernia are multiple cauze. Una dintre cele mai importante este cauza congenitală, în sensul că ne naștem unii dintre noi cu o predispoziție în a dezvolta hernii. Prin aceste puncte herniare vorbim despre hernia inghinală, deci predispoziția de a dezvolta o hernie inghinală. Hernia congenitală, care are o componentă demnă de luat în seamă în patologia herniei în general, este dată de faptul că în urma migrării testicolului din regiunea lombară a abdomenului în cursul vieții intrauterine până acolo unde el este situat, în scrot, persistă un canal numit peritoneo vaginal, deja intrăm în termeni medicali, persistența acestui canal fiind răspunzătoare de hernia congenitală. Celelalte cauze care sunt incriminate ca și cauze ale herniei inghinale sunt reprezentate de efortul fizic intens, de obezitate, de fumat în sensul că fumătorii sunt tușitori și tușitorii cronici suferă de acest efort al tusei, această presiune care se dezvoltă pe peretele abdominal, pacienții care suferă de constipație, curele drastice de slăbire, pentru că scăderea bruscă în greutate alterează arhitectura peretelui abdominal. Care sunt simptomele? Cum ne dăm seama că avem hernie inghinală? Hernia inghinală poate fi nedureroasă. Hernia inghinală poate fi observată prin această modificare de relief de care am amintit. Este nedureroasă chiar până la apariția unor complicații. Deci primul semn care trebuie să ne atragă atenția vis-a-vis de o hernie inghinală reprezintă această tumefacție, această umflătură a peretelui abdominal în regiunea inghinală. Ca atare, hernia necomplicată, să-i spunem, hernia de la debut, manifestată în acest fel, poate să dispară atunci când pacientul stă culcat cu abdomenul relaxat, prin reintroducerea spontană uneori sau prin apăsare cu mâna a conținutului herniar înapoi în cavitatea abdominală. Ulterior, în cazul apariției complicațiilor, respectiv încarcerarea sau blocarea conținutului herniar în sacul de hernie, hernia poate deveni dureroasă, următorul pas în lanțul complicațiilor fiind strangularea conținutului herniar, aceste situații reprezentând o urgență chirurgicală. Cum se modifică regimul de viață al unui pacient care suferă de hernie inghinală? Putem să ne desfășurăm activitățile la fel ca înainte? De exemplu, mai poate face sport sau... Dacă vorbim despre pacientul neoperat sau neoperat, sigur. Orice efort fizic, și aici fac trimitere la ce am menționat anterior, efortul fizic direct prin ridicarea unor greutăți, tusea, constipația, obezitatea și așa mai departe. Orice efort fizic poate să ducă la apariția unor complicații. Hernia în sine nu este o urgență chirurgicală. Hernia se operează programat. Spun operează și aici, dacă îmi permiteți o paranteză, tratamentul chirurgical, deci intervenția chirurgicală, este singurul tratament care poate să ducă la vindecarea herniei. Deci, există situații în care pacientul se prezintă la consultație cu o hernie necomplicată, o hernie reductibilă, deci cea care intră înapoi în cavitatea abdominală, și în urma unui astfel de efort, imprevizibil ca moment, poate să dezvolte o complicație. Așadar, toți pacienții care prezintă hernii ale peretelui abdominal trebuie să se abțină de la orice fel de efort fizic până la momentul operației.
Alte modificări în regimul de viață mai există? Alte modificări nu există, cred că este una substanțială. Regimul alimentar sau... Desigur că un pacient obez va suporta o intervenție chirurgicală mai bine în situația în care face o cură de slăbire. Desigur că un fumător, dacă se lasă de fumat, nu în imediata perioadă premergătoare operației, pentru că atunci va tuși și mai tare, dar dacă se lasă de fumat și nu va tuși postoperator, se va recupera mai repede. Ăștia sunt factori care ajută la evoluția postoperatorie. Alegerea tipului de operație este la latitudinea pacientului sau medicul, în funcție de anumiți factori, decide ce tip de operație este necesar? Alegerea tipului de operație este un aspect care trebuie lămurit printr-o colaborare medic-pacient. Anumite tipuri de intervenții chirurgicale se potrivesc unor anumitor tipuri de pacienți. În momentul de față avem la îndemână abordul chirurgical deschis și abordul chirurgical laparoscopic. În situația în care pacientul nu prezintă contraindicații pentru anestezie generală, cea absolut necesară pentru o intervenție laparoscopică, sigur că vârful de gamă în arsenalul chirurgical este abordul laparoscopic cel minim invaziv. Operațiile deschise au și ele indicațiile lor, eficiența și într-una și în cealaltă fiind una relativ asemănătoare cu mici diferențe. Există complicații specifice acestui tip de operație pentru hernia inghinală? Da, există complicații. Orice intervenție chirurgicală poate avea complicații generale, specifice, cum ar fi, spre exemplu, o sângerare. Există și complicații legate strict de intervenția chirurgicală pentru hernia inghinală. E adevărat că în mâna unui chirurg experimentat acestea țin mai puțin de factorul uman. Mă gândesc în primul rând la rejetul materialului de protezare, pentru că în zilele noastre hernia se repară printr-o protezare a peretelui abdominal cu o plasă. Respingerea din partea organismului a plasei este un fenomen excepțional de rar și reprezintă o complicație specifică. Cât durează recuperarea? După intervenția chirurgicală laparoscopică, în 3 săptămâni pacientul poate să-și reia activitatea într-un mod absolut normal și firesc. După abordul deschis, 3-4 săptămâni, deci aproximativ o lună. Ce ar trebui să facem în această perioadă? Cum ar trebui să abordăm perioada postoperatorie? De regulă, pacienții operați pentru hernie inghinală, fie deschis, fie laparoscopică, se încadrează în structura pacientului chirurgical de o zi, adică a doua zi pleacă acasă. Nu înseamnă că este vindecat. Vindecarea primară se finalizează după vindecarea plăgilor tegumentare. Imediat postoperator, pacientul nu are restricții semnificative, în sensul că activitatea curentă poate fi reluată. Nu are voie la eforturile fizice intense de contracția peretelui abdominal. Dacă îmi permiteți, o să detaliez puțin. Mă rog. Trebuie să vă gândiți că o plasă de hernie este fixată între straturile musculare în câteva puncte de sutură. Plasa va fi fixată definitiv în această regiune prin invazia plasei de către țesutul cicatricial, de către celulele care vor realiza o cimentare a plasei în structurile musculare. Orice efort fizic intens, imediat postoperator, când încă nu s-a realizat această fixare definitivă a protezei, a plasei, poate duce la smulgerea acesteia dintr-unul din punctele de fixare. Consecința este recidiva herniei. Exact asta vreau să vă întreb, dacă boala poate recidiva după o operație. Boala poate recidiva în funcție de tipul de intervenție chirurgicală efectuat, recidiva este mai mică sau mai mare. Penetrarea materialelor biocompatibile în practica chirurgicală a acestor plase de hernie a îmbunătățit foarte mult prognosticul. Intervențiile chirurgicale realizate prin procedee zise tisulare, care înseamnă fără plasă, deci strict cu materialul musculo-aponevrotic existent, au o rată de recidivă de 10-11%.
această rată de recidivă a scăzut la 4-5% în cazul herniei operate deschis, dar cu protezare, cu plasă, și la 3-4% la intervențiile efectuate laparoscopic. Dar în continuare probabil există riscul pacienților predispuși să facă o altă hernie într-un alt loc. Da și nu. Da și nu. Ne putem gândi la faptul că apariția unei hernii poate fi datorată unui material tisular, adică unor țesuturi de mai slabă calitate. Uneori hernia inghinală este însoțită de hernie în alte puncte herniare. Nu, pentru că uneori hernia inghinală reprezintă unica manifestare a acestei afecțiuni, care odată tratată nu este însoțită de, nu este urmată de apariția unei alte hernii.